Hey yo guys, salut și bine v-am regăsit la un nou episod cu Vesti și abonatul vostru preferat. Astăzi m-am gândit să revin înapoi pe Studio Brainrod iar, pentru că uite așa avem aici. Totuși. Dar încă nu o să le deschidem. Rămâneți până la final ca să vedeți ce pică din ele. Dar rămâneți, nu dați mai departe. Că mă supăr pe voi dacă dați mai departe. Îmi pare rău, bă, 6-7. I'm so sorry. De prea bun. Deci, fraților, Brainrodul ăsta se numește Los Quesadillas. Am avut și un de la normal mare. Uite-l mâncărăl tata ce mic e el. Uite mâncărăl tata, n-are și el net. Iar ce e pe telefon? E alb. Am 11 trilioane. Nu. Haide. Eu nu vreau să ating verde. Da, numele nu se pune. Faile, uite cât mai aveam. Adică, uite, am voie să ating asta. Deci azi o să facem și un challenge. Nu avem voie să atingem verde. Deci, teoretic n-am voie să ating... N-am voie să colectez banii. Faile, eu cred că am atins. Sper că nu. Dați înapoi să vedeți dacă am atins și dacă am atins, scrieți în comentarii. Hai bă, că știu că sunteți curios să vedem ce pică. Unul deschid. Pe parcursul videoului, cred că o să deschid mai multe. Nu, iar... De supărare o să mai deschid unul. Opa. Deci nu se pune la Brainrod și la nume, dacă ating. Da, am atins, aia s-a dus challenge-ul. Deci dacă îmi pica încă un Quesadillas. Și vreau să am doar secrete, am aici 4 secrete, nu mai am de-astea. Am voie să ating verde că am atins înainte și am pierdut și aia. Deci... Nu vă supărați pe mine, doar că am șters-o de asta pentru că... Bro. Pentru că... Nu mai aveam loc. Six-Seven e Brainrodul meu preferat, dar tot ale alte sunt mai bune, dar e preferatul meu. Ok. Gata, l-am aranjat. Deci mai am un... Bă, nu pot să-l iau, să-l pun aici, pe bune. Deci am un Lucky Block admin, care e ready. Un Dos Taco Block, care tot ready. Și un Lucky Block secret. Ăsta deschid ultimul. Hai să facem și noi o poză Lucky. Aoleu, fraților, nu mai pot, prea mare răceala.
Sau stai cum o pun aici. Nu pun aici, între astea. Ok, cred că... Deci cum o pozică. Hehehe. Hop. Bro, no. Hop. Oh. Oh. Pași. No. Man. Și acum mai avem doar sâmbătă. Deci, fraților, mamă, ce asta? Open. Los 6-7, n-am. Los burritos, n-am. Los quesadilla, am. Asta ce e? Primul. În Pokémon, na. Da. Bă, da, cât dă ăsta? Că nu m-am uitat. Adică dă mult, dă puțin. Mai sunt 10 ore până se duce. Of. Fraților, nu știu cât de mult o să dureze acest video, că nu prea avem ce să facem în el. Maxim închidem baza și... da. Deci, o să fac, deci, hai să facem un challenge. N-avem voie să atingem iarba, dar verde avem voie, dar iarba nu. Opa, foileu. Vreau să ating... asta e tot iarbă, nu? Bro, așa. Haia. No. Mi s-a dus o viață. Bro. Na. Da. Bă, nu! Mi s-a dus încă o viață, mai am o singură viață. Nu mai am nicio viață, de fapt. Hopa! Hai să facem un challenge, n-avem voie să deschidem lucky block-uri. Bă, fraților, ne vedem data viitoare la un nou videoclip. Haide că da! Hai mă, fraților, să deschidem. Cu ce începem, mă? Cu Taco Lucky Block sau cu Admin Lucky Block? Haide cu Taco. Că prima dată trebuie să mâncăm, mă. Sper să pice quesadilla. Bro, cel mai prost brain rod. Ceva bun. Ceva bun. Bro.
Ce? Mai am încă unul de ăsta? Stai să vedem dacă să-l deschidem sau să nu-l deschidem. Hai mă că șterg. Opa, ce credeți? Hai mă că-l deschid. Hai, opa, hai, opa, hai. Fraților, o să șterg ceva din bază, nu zic Brain Rot, pentru că poate să fie și Lucky Block-ul. Da, vă dați seama că nu o să șterg Lucky Block-ul. Deci, voi trebuie să găsiți ce o să șterg din bază. O să șterg cel mai prost Brain Rot al meu. Unul dintre cei mai proști. Da, cel mai prost Brain Rot al meu este... ăsta. Ce credeți mă că șterg eu? Bă, da, ăsta e gol și are efect de bubblegum. De cât timp filmez? Frate, o să fie un video destul de scurt, doar că na. Doar să vedem. 3, 2 3 2 1 Like și subscribe. Nu mă mai stăm, mă, frate, mai stăm. Ce să mai stăm? 3 2 dați acum like și subscribe dacă n-ați dat. 1 și 2. Ceva bun, Doamne, dă-ne ceva bun. Nu știu dacă ați văzut acum 2 ani sau un an că juca Nociv Among Us cu youtuberii și cerea Jackal. Și era de Jackal. Chestia aia. Și a zis după aia, cere și ți se va da. Am cerut și mi-a dat. Exoxicola mi-a dat. Mi-a dat Exoxicola, mi-a dat. Doamne ferește, nu mai pot. Am înnebunit. Sunt nebun. Doamne ferește, bă. Cine? Doamne, mersi, Doamne, că m-ai ascultat și mi-ai dat Brain Rot-ul ăsta așa bun. Da. Până și asta îmi place. Dar Exoxicola. Bro, nu mai pot. Pam. Doamne ferește. Și mai e și efect de bubblegum. Hopa, pozică, frumușică. Mai intrăm în 1x1x1 și perfectă treaba. Mamă, nu mai pot. Da, fraților, doar cu ajutorul vostru am putut să fac asta. Dacă nu erați voi, nu reușeam să fac rost de Exoxicola. Bro, ce frumos arată! Dacă reușești să ajung. Da, mă, da. Jucăm scările frumos. Bro. Uite limba. Limba asta minunată. Care îți dă chestii bune. Cât dă pe secundă? Mamă. Fraților, cam atât a fost și acest videoclip. Ne vedem data viitoare la un nou vlog. Pa!